puterea minții, am sărutat marginea mării, pe buzele valurilor sfărâmate. Stâncile prevesteau cântecul pescărușilor hoinari, ce ștânguie ghearele în vârfuri de mister. Vântul se înfruptă cu nesați într-un dezmăț de furtună, vestind venirea sălbatică a bacantelor din adâncuri. Ceasornicul orelor nevăzute se zbate în tumultul nopții și toate îmi pare efemere. Himere năpustesc din furtună și mi impresoară coralii, cochilile sfărâmate și țărmurile ce mă despart de tine.